Ce mă vorbești că aproape a intrat unul și cum adică nu-i atac? Nu există, tati. Unde bă DV ăla? DV nu e. E nu e. Aia am văzut și eu. Nu Hai, e, nu. rezolvă cu băieții aici, îl căutam pe DV să rezolvă o treabă cu el. Dacă te muți pe AFC, o să, când e disponibil, să caute. Dar stai acolo la AFC, că te trage el. Hai, lasă că mă duc la mine pe... Sau Da, așa. îl găsesc eu, mai revin pe aceea, mai... Intră târziu, oricum mâine, nu stă în seara asta, pentru că mâine trebuie să trezesc dimineața. nașpa. Nu pot E să le bine fac. așa. E ok. Bun, dar ce ai pățit? Informativ. Nu, o idee, vrea să mă ajute cu un plugin, cu o nebunie, cu o prostie de Ah. asta. N-am treabă, e after, pe lângă serviciul vostru. N-ai treabă cu mine, am înțeles, ai treabă cu el. De ce, vrei să-mi faci tu un plugin? Ce ai făcut? Ce mă? Ce ai făcut? 120 de euro îți dau. Cât? 120. N-ai tu, ce să fac acolo? Îți fac 120 de euro? Da. Du-te-mă că găsești 60 de scripturi care îmi face tot serverul pentru 120 de euro. Glumesc. Da, depinde acum cât de optimizate, că nu ajunge la nivelul în care aș putea să-ți optimizezi. Nu. Stai și că serverul e ok. Să uită de el de când în când, mai Da, aruncă câte ochi. Așa e bine că, că se uită, e bine că se uită. păi da, mai rog și eu de când în când, așa. Uite, vor băieții să ia serverul de la tine de aici și nu... Nu știu, că am văzut așa, m-am panicat și zic, ce s-a întâmplat, mă, vreun atac nou, nu știu de el, nu mi-a venit mesaj, nu nimic, m-am uitat pe grafice, nimic, după aia am Uite, intrat aici. fantezie, are fantezie cu tine și nu știu. Care fantezie? Ia zi fantezie. Eu am venit aici, nu vă arăt mult. Eu am și o întrebare. Am serverul aici postat și îmi pică serverul la 2 zile din cauza memoriei RAM. Vreau să știu și eu Memorie RAM? Dă-mi o adresă, te rog. câtă memorie RAM Nu am există. alocat la server. Ce serviciu? User Nu, 164. îmi dai, te rog. CSGO. Memoria este limitată la 3 giga jumate. Pentru că majoritatea serverelor, da, din câte am testat serverul de CSGO, de la prima variantă până la ultima, Da. la 158 de extensii, vorbim de un server de zombie, da, care e heavy. Adică mănâncă cel mai mult? Avea un consum de 2,8 giga. Deci dacă aveți extensii care nu au fost updatate, nu au funcțiile aduse la zi cu sintaxa nouă și sunt vechi și le-ați lăsat așa sau după fiecare update, Steam-ul încearcă să oprească tot ce înseamnă skin-uri, plugin-uri de skin-uri pe servere, încearcă să facă mai multe nebunii, greșesc foarte mult, fac greșeli de începători, în care au schimbat și protocolul de comunicare la un moment dat și și-au dat seama a doua zi și a mai venit un update și toată lumea... E foarte greu cu CSGO. Legat de CSGO, dacă ai cea mai mică eroare, indiferent ce extensie și ce funcție ar avea acea extensie, da, ești afectat direct din toate punctele de vedere, performanță și așa mai departe. Dă-mi, te rog frumos în privat adresa de mail să văd și eu despre ce este vorba. Bun. De exemplu, eu sunt găzduit pe S0. Așa, ce relevanță are pe ce ești găzduit? Bun. Stai să termin tot frumos. Ascult. Pe S0 ai 32 de giga de RAM, nu? Pe dedicatul ăla. În principiu, cred că da. Și câte servere aveți dumneavoastră pe S0? S0 este o platformă, S0 este un hostname care răspunde la mai multe dedicate. S0 vine de la alocarea linkului pentru donat URL. Așa, hai să vedem. Bun, Ia să vedem ce e aici. E sigur că asta e adresa ta de client la mine? Da. Cred că am mâncat un 3, scuze.
Păi da, eu am făcut niște loguri și mi-a arătat doar un singur dedicat, adică ăla cu 9900K. Și mi-a rezultat logul respectiv că sunt 22 de servere. Cum împărțiți dumneavoastră 32 de giga de RAM la 22 de servere? Asta ar însemna 1 giga și un pic. Dumneavoastră Drăguțule, poate alocați cine? Ascultă-mă un 32. pic. Da. Eu nu aloc nimic. Eu am pus limită, cum am zis de la bun început. Niciun server nu depășește 3,5 giga. În momente cheie. Când se schimbă mapa, când faci un event, când ai, nu știu, drop la arme la toată lumea, când faci eventuri grele, cum ar fi pe serverele de zombie. Deci tu dacă atingi limita aia, serverul tău își ia, Chiar restart. își ia kill și el repornește, că e pus de mine să repornească de fiecare dată. Da? Da. E ca un fel de refresh. Bun. Hai să vedem ce server ai tu și îți explic imediat server de CSGO ai zis, da? Da. Deci tu practic ai venit să mă tragi de urechi că cum aloc eu resursele. Hai că ți le explic imediat cum le aloc. Nu am venit să te trag de urechi, am venit doar să mă lămurești. Să rămânească omul. Da. Te lămuresc imediat. Ia să vedem ce ai tu aici. CSGO. Acum intrăm pe el și vedem ce se întâmplă aici. Așa. Da, de obicei chestiile astea fantezie nu sunt artist de astea, dar să știi că și eu vreau și-l luam pe urechi, de urechi, ca să zic așa, pe Răzvan. Eu sunt clientul lui de 7 ani de zile, 8 ani. Ia să vedem. De obicei e din configurare, sunt probleme. Da, eu pot să-i demonstrez foarte ușor că e din configurare, deci nu... Așa, până acum... 60... El nu și-a crash pe fiecare zi, și-a la 2 zile, cam așa, 2 zile și un pic. Da, se poate datora unei extensii. Ce mod e serverul tău făcut? Jailbreak. Păi și ai Serverul- pretenții? Cine ți-a scris pluginul de bază? Eu, Bun. De câți ani ești programator? 7 ani. Unde ai absolvit? Nu am facultate, n-am studii. Bun, Eu atunci mă vorbim... ocup doar hai- cu Eu am source înțeles. mode și... Am înțeles. Tu ești scripter. Nu ești programator, ești scripter. Știi să adaugi și să pui niște funcții, să lucrezi împreună. Am un server care e mai heavy. Altul se cheamă București la Nădin, probabil știi despre ce este vorba. Da. E heavy de mi-a sărit și de servere, de zombie. Nu are nicio treabă una cu alta. Nu fac griji din punctul de vedere al echipamentului, dar hai că PS0 ai zis, nu? Hostname-ul S0, o să răspundeți ție. Corect? Corect. Da. Bun. Știi să folosești un Linux? Știi, probabil. Nu prea, că nu am experimentat. Știi ce înseamnă HTOP? Știi ce Da. înseamnă top minus de 1? 2 minus de 1, nu știu, dar cât o știu. E un fel de tot, un task manager. Ce e acum? Oră de vârf, ora 9, da? Da. Bun. Hai să-ți fac un screenshot. User disconnected from your channel. Nu știu cât o să prind aici, dar... Să fac o dată pe asta. Dar stai, ca să ți le fac frumos, elegant. Și eu ce gâscă sunt. Nu, da, eu am făcut niște teste până să vin aici cu serverul. Am avut dedicat propriu. Procesorul 711.700K. Da, iese de din discuție când ajungem la sistemul de operare. Să știi. Ce sistem de operare mai are hard disk noi? Debian, parcă am pus atunci. Da, Bun, Debian. eu folosesc o platformă proprie. E modificată, am doar core de Linux. Bun. Și, Bun. de exemplu, Nu se pupă cu ceea ce ai tu. Eu folosesc sistemul de operare, procesorul, eu îi zic cum să-mi proceseze mie procesele. Da, am înțeles, Da? nu te contrazic, dar... Ăsta este, dacă vrei, îți arăt și hostname, că nu am nicio relevanță. Alea sunt procesoarele folosite la oră de vârf. Iar echipamentul ăsta, îți zic și imediat, ultimul user care a fost alocat și când a fost alocat, ca să ieșim din orice discuție cu câte servere rulează, câte nu, câte resurse sunt alocate.
Nu merge asta, dar îți arăt imediat memoria RAM. Folosesc 18 GB pe tot echipamentul din 32. Multe servere Sunt goale și nu consumă cât consumă unul cu jucători. nicio relevanță. Eu am calculat în felul următor. N-am făcut niciodată, n-am făcut overselling pe TNI. De la mână. Prin optimizările de soft, panou, sistem de operare, echipamente, inclusiv tot ce înseamnă componente ale echipamentelor, în afară de ce poți să cumperi placa de bază, M2-uri, procesor RAM, bla bla bla, sistemul rulează cu un water cooler custom. Așa. Hai că-ți fac și... Dă-mă că-ți fac aici. Uite așa frumos, elegant. Vezi RAM-ul. Panc. Elegant. Bun, dar de exemplu, la mine pe dedicat, în 9 zile de uptime, Așa. ajungeam la 5 GB de RAM și aici nu ajung la nici 2 zile. Păi Și nu înseamnă intru că în undeva discuție. ai un plugin unde nu ți-ai închis o chestie. Hard disk. Păi dar este același add-ons, nu are nicio modificare sau Păi da, ceva. aici e Decât a problema. apătat Câte update-uri au fost de când ți-ai făcut tu addons-ul și până în prezent? Câte update-uri? add-ons-ul. Add-ons-ul primește mereu update-uri. Nu, Cât nu, să zic o funcție, ascultă-mă când un pic. intră alta nu. Eu am înțeles. Voi închideți toate lucrurile în plugin, în codul tău de linie. Închizi? Lași ceva deschis? Lași conexiuni deschise? Lași Nu. loguri deschise? Doi la mână. Pluginul pe care îl folosești tu pe server, să vezi pe ce procesor rulează serverul tău, este interzis la mine. Ai încărcat termeni și condiții de utilizare a serviciului TNI. Doi la mână. Acel plugin îmi forțează mie sistemul și îmi deschide întotdeauna, rămâne o chestie deschisă, care, ghiși ce, se cheamă cache și cache-ul îți rămâne deschis și se mărește de atâtea ori cât folosești tu acel plugin. Sau orice extensie care deschide o comunicare și nu o închide, îți mănâncă ție resursele. Doi la mână, dacă ar fi o problemă de RAM, ai primi în contul tău de FTP al serverului, vei avea undeva un log cu numele crash.log. Și acolo îți spune din ce cauză îți pică serverul sau își ia restart, dacă este cazul. Dar dacă ți iei crash și fără să ai, hai să intrăm în FTP-ul serverului tău. Da? Se poate, zic. Nu? Da. Bun, perfect. FTP, așa se poate. Nu are nicio relevanță, ți-am zis. Eu n-am vândut niciodată mai mult decât poate, pentru că eu folosesc în spate panoul, folosește un algoritm care calculează în funcție de oră, zi, lună, da? Resursele disponibile. Am un fel de, cum să-ți dau eu, aș avea un grafic, dar n-am grafic, am log. Da? Care eu mi-l transform singur într-un grafic. Și mi-arată că la orele de vârf, mie nu-mi depășește consumul per core de 60%. Iar acel echipament este scos din producție. Adică, ce înseamnă este scos? Nu se mai alocă niciun server pe el. Da, eu n-am zis să te critic sau ceva. Eu Nu, Doamne ferește, eu îți dau niște informații să te lămuresc cum funcționează sistemul meu în spate și încerc să îți scot de pe listă problema hostului sau a echipamentului sau a resurselor pe care le pune la dispoziție. Înainte când mergea acceleratorul, că din câte văd a fost restricționat IP-ul care îl dea așa, nu știu, output, nu mă pice foarte bine. Păi, știi ce oricum a fost blocat. Știi ce făcea acel accelerator? Da, În spate. Pe lângă că să presupunem că va ajuta pe voi. Da? Aia este o platformă pentru dezvoltare. La mine e o platformă de producție. Sunt două chestii total diferite. Nu poți să vii la mine și să dezvolți anumite aplicații pe o platformă care este concepută pentru producție, adică a te folosi de ea în scopul doar de a te folosi, nu pentru a dezvolta. Dacă vrei să-ți dezvolți configurări, softuri sau ce mai vrei tu, îți iei o mașină virtuală pe care faci teste și așa mai departe. Da, acolo îți creezi și portezi. Da? Pe la când ce te referi Spune. La ce te referi dezvoltare? Pentru că extensia aia doar lua
nu știu cum să spun eu, coduri hex care le arăta pe o pagină web a creatorului extensiei. Și Bun, și procesoarele mele ce ziceau? ce să zic, nu știu. Păi bun, dacă Nu tu cred că printr-o a singură afectat. extensie îmi mănânci 300% dintr-un core, doar cu un Nu plugin, știu ce ce zic. crezi? Cât de bine este optimizată platforma respectivă? Da? Chestiile alea, folosiți platforma respectivă pe VPS-urile voastre, nu în platforma mea de producție. Nu vă mai creați plugin-uri, extensii, addons-uri, servere pe o platformă de producție, că nu o să vă funcționeze. Eu vă dau un sfat, eu nu vă critic, că vă înțeleg că sunt niște vremuri foarte grele financiar vorbind și așa mai departe, da? Eu vă înțeleg. Eu sunt TNI-ul există din cauza comunităților, că totul a plecat dintr-o comunitate. Înțelegi? Și eu încerc Da, să vă știu. ajut. Și majoritatea care au o problemă de genul ăsta mai un pic mai detaliată în termeni, da? Trebuie să stau să-ți explic cum funcționează sistemul, ca să-ți dai seama că nu are cum să fie de la mine. Dacă era de la mine, facem pariu, uite, dacă vrei să deschid un server separat, da? Ți-l pornesc, îți pun un addons, nu știu, standard, nu jailbreak, care probabil o să ajungem și acolo. Plugin-ul tău de jailbreak trebuie rescris în sintaxa nouă. Acolo este problema. Peste. Bun, înseamnă că undeva ai omis ceva. Dacă ți-ai crash fără niciun log. Înainte când mergea acceleratorul pe serverul TNI, luam crash, când mergea acceleratorul, spune out of memory, attempt to allocation, mă rog, încerca să ia un megadram, dar nu mai avea de unde, pentru că oarecum ațisese limita aia, dar Bun, eu na. nu pot. Și Da, ascultă-mă un pic. Totul este din optimizarea extensiilor pe care le folosești tu pe server. Eu pot să-ți dau un băiat să te ajute nu am nevoie. să revizuiască, crede-mă, să-ți revizuiască extensiile pe care le ai. Da? Să dau un ochi prin liniile tale de cod și să zic, uite, aici ai greșit, aici n-ai închis, aici ai lăsat deschis și de asta îți mănâncă RAM. Pentru că, practic, CSGO este ca Minecraft-ul. Se comportă la fel. Dacă ai un plugin luat de pe nu știu pe unde și l-ai editat tu și nu ai fost atent sau poate nu ai cunoștințele necesare sau poate ai omis o linie sau nu știu, ceva, ai greșit ceva, el funcția aia îți va merge pe server. Dar el va avea un memory leak în spate și o să mănânce User in your memorie channel timed RAM. out. I-a căzut VPN-ul. Stai că intră înapoi. Era cu VPN, că dacă stă pe netul nu poate să conecteze în FTP. Păi înseamnă că a făcut ceva. Dacă folosește FileZilla, zic Nu, ce nu-i se merge, nu știu că e chestia aia cu IP-urile, știu ce. Nu. Dacă îmi deschide mai mult de 10 conexiuni, că Da, FileZilla știu, dar așa nu-i este de setată aia. standard. Nu, îi se conectează deloc. Înseamnă că a tot făcut chestia ceva și și-a luat ban. Dar la mine banul nu știu cât e. Pus la 5 minute, 10 minute, ceva de gen. Adică light, foarte light. Nu de chestia aia cu prea multe conexiuni. În funcție de gravitatea situației, mă refer fix la... Stai așa să iau și user-ul, să intru și un FTP să nu mor prost, zic. Da, nu. Ne conectăm cu hostname-ul. Perfect. Ia să vedem. Dar pe ce m-am conectat, mă? Ia uite, mă. Mai are și un server de 1.6. User entered your channel. Iertați-mă, dar s-a stins laptopul, nu știu de ce. Da. Ce user era?
Mă auziți? Mă auziți? Da, da, da. Ce user ziceai? Că am uitat userul. 164. 164. Aha, aici. New. Așa, unde rămăsesem? La extinsii. Așa. Deci, probleme major 98% din cazuri e din cauza plugin-ului. Este scris probabil eronat, greșit sau n-a fost scris cum trebuie și au rămas niște chestii care produc memory leak-uri și de acolo pleacă tot. Bun. Source Mode dispune de un sistem să verifici dacă ai memory leak-uri. Asta putem verifica chiar acum să vedem câtă memorie consumă plugin-urile din server, la absolut toate. Da. Imediat, 2 secunde să fac logul și îți arăt. Deci folosești niște tool-uri care nu ar trebui folosite la mine pe Nu, post. acel tool este implementat din Source Mode, care este comanda Păi, sm dump handles. Da, dacă te uiți în instrucțiunile lui, el nu este pentru producție. Voi greșiți foarte mult când încercați să produceți niște plugin-uri pe serverul direct. Nu este plugin, e al Source Mode-ului. Da, asta încerc. Păi da, dar nimeni. Eu te înțeleg, dar nu la mine pe host în producție. La asta mă refer, pentru că vă afectează, pentru că îți consumă din resurse foarte mult. Foarte mult. Îți creează un fișier text o jumătate Știu. de secundă. Știu. Nu consumă absolut nimic. Dar nu e vorba de dedicat, dar de ce ești așa agresiv? Ești agresiv, că nu-mi pică dedicatul. Poți să-ți dau echipament. Da, îți închiriezi și echipament vrei tu. Și să vezi că același adons, nu la nimic. Același adons, indiferent de situație, nu-ți mai pică la 2 zile, o să-ți pice când rămâne echipamentul fără memorie. Dacă eu Neapărat am 3,5 de giga RAM alocați, automat Nu dacă... sunt alocați, ai limită, Mă nu rog, poți limita, depăși, limita. eu nu-ți aloc nimic. Mă rog, limita. Deci, ascultă-mă un pic. La mine, sistemul lucrează în felul următor. Dacă tu mai mult de 5 minute consumi mai mult de 3,5 giga, procesul tău și-a kill. Doar dacă acel consum are un timp constant și trece de 3,5. Nu mai supărat, dar e devenit agresiv, așa de parcă toți avem zile lungi. Nu, dar nu te vărsa că zic imediat, că îți schimbi imediat stare de spirit. O să scapăm mai repede de război. Bă, războiul ne afectează pe toți, direct sau indirect, să știi. Bun, să revenim la oile noastre, zic. Nu e vorba, îți consumă mult și nu-ți dă logurile exacte. Eu am folosit tool-urile astea. Eu am reușit să fac un adons de CSGO, da? Care fiind 32 din 32, indiferent că e pe 64 sau e pe 128, Și că la mine el să-mi consume nu mai vede Discord, nu știu de ce. 600 de mega de RAM, plin. Dă-i tu Kratos. Puteți face lucrul ăsta? Asta încerc să spun. Să-ți umplem un server cu 64 de oameni? Nu. Sau? Să ai un consum de RAM sub 600 de mega pe un server din 32 din 32. User in your channel timed out. Asta încerc să vă zic. Pe serverul meu de retake, da. User entered your channel. Indiferent de situație. Asta încerc. Înseamnă că este bine optimizat. Dacă ai un plugin, cum ar fi Jailbreak, care
tipul ăsta de server întotdeauna am avut probleme și am avut discuții și toată lumea a zis că e de la host, deși încerc să vă demonstrez vouă că nu este de la host. Eu vă pot pune o mașină virtuală la dispoziție și o să vedeți că în funcție de ce RAM aloc pentru mașina aia, o să-i consume pe toți. Rezolvarea problemei voastre nu este să scot eu limita de RAM. Limita de RAM, da? Dacă depășești acei 3,5 GB de RAM, înseamnă că serverul are o problemă gravă de configurare și trebuie să revizuiești configurările pe care le ai. Asta încerc să vă explic. Da, perfect de acord. Uite, am făcut un log, îl Așa. găsești în folderul principal, care are numele memleak.txt. Jos de tot poți să vezi cât consumă pluginurile și să convertești bytes to mega și rezultă 2,3 mega în utilizare. What? Și să mai bagi în a doua o zi 10 mega și ar fi undeva la 13 mega. Pe Restul consumă serverul în sine, gen kill, source mode-ul. Serverul de CSGO în sine. Stai așa. Cât ai zis? 1.64. 2,3 mega. 1.64, da. 1,3 giga ai vrut să zici. Deci tu ești... Păi ăia sunt biți, aproximativ. Nu, eu mă uit în proces la serverul tău live, cât consumă. Bun, păi înseamnă că are un uptime ăsta, să am comandă să verific de când timp este online. Imediat spun de cât timp este online, că oricum vezi și tu, dar vreau să... Poți să scrii în consola serverului stats și ți arată uptime acolo. acolo. Da. Pe serverul de 44 de minute, cam i-am dat restart, da? Și tu Bun, zici mie hai să-l consumă urmărim. 1,3. Hai să mai stăm. 1,3 consumă, da. 1,3, da? Da. Nu știu ce să zic, eu am... Da. Cam așa, da. Nu Îți știu fac sigur, screenshot să-ți calculez... Da, cam așa consumă. Hai să vedem. Da. Hai să încercăm cu hâtop. Aici cât zice. Ia să vedem. Bun. 164. Unde ești? $1,3. Uite aici, nu. Am zis, scuză-mă, am greșit eu că e la 100. Dacă poți să spui 460 de mega. Deci Și n-are se nicio pare treabă foarte până la 3 giga, dar nu mi se pare mult. Mi se pare foarte ok. Câți oameni ai pe el? Imediat mă uit. Status. Sunt 7 oameni, din păcate. 7 oameni. Da, nu, e ok. Având în vedere că folosești un mod care e heavy, înseamnă că problema nu e de la RAM. Și la procesor n-am limită. Uită-te la 162, te rog, cât RAM consumă. La 162. În curiozitate. 162 la... V-user 162. 162, ok. Unde e 166? 1,38 giga. Bun, asta e cu uptime de... Consumă bine. Nu mă văd. N-am de ce să-ți reproșez absolut nimic. Adică... 22 de ore. Deci,
Se poate. 17 ore în picioare. Păi bun, se poate, da, dar problema e că și mie încrapă de 2 ori pe zi. Și la fel și cu retake-ul, care la 20 de oameni cu addon-ul ăsta îmi consumă 700 de mega RAM. Și pe altă platformă, pe altă firmă, același addon nu încrapă o săptămână. Bun, deci să înțeleg că ar fi o problemă de la mine, din platforma mea, da? Asta presupuneți voi. Cam de asta suntem aici toți. Da? Bun. Hai să vedem. Trebuia să fie mai mulți, dar nu sunt online la ora asta. Noi avem un server de Discord unde dezbatem probleme despre plugin-uri, ajutor. Și acolo fiecare își dă cu părere. Și nu suntem primii sau ultimii care să facă că avem probleme. Băi, eu vă înțeleg, eu nu mă cer cu nimeni, eu pur și simplu v-am explicat cum lucrează platforma în spate și încerc să văd de ce se întâmplă acest lucru. Bu. 213. Așa, în cât suntem azi? În 3, da? Ai un loc de eroare aici, văd, dar nu înțeleg de ce. Aia este de la plugin Smart Doors, Jail Doors. Eroarea e pentru că nu găsește o celulă. N-are nicio treabă. Nu, Așa spuneți toți, dar logo are numele error. arată și mie tot frumos, dacă poți, cât consumă eroarea aia. Păi nu am, trebuie să intru deep. Păi, și atunci, cum ai tras concluzia că eroarea consumă Eu foarte încercam să-ți explic că ai o mult? Da, eroare. da, da, nicio problemă, n-am Nu nimic ți-am de dat în spus. cap, nu ți-am cerut absolut nimic. Nu, dar nu se pune problema de asta. Eu am făcut Bun, anunțul și la am 0 singur. cu mâna. Adică voi spuneți că pică la intervale de timp fixe? Nu, Nu. în niciun caz. Dacă erau fixe. Fixe nu. Cum, Dar la un anumit timp, la o anumită oră, pică. Indiferent de numărul de jucători pe server. De-aia m-am și mutat de aici. Am testat o săptămână, picam 2 ori pe zi. Uite și că Și la Vox de câte ori îți pică pe zi. Nu pic. Aia e faza. și automat eroarea când dă, codul să oprește cum ar veni în funcția respectivă. Nu continuă să mănânce. De exemplu, dacă dorești și poți Bun, voi face ce acum propuneți? niște... Să scot limita de RAM? Credeți că consumați așa mult RAM, deși nu consumați în momentul de față? Nu am spus să scoți limita de RAM. Părerea mea sinceră, nu mă feresc, e că nu sunt 3 giga jumate cât ți-a spus dumneavoastră la loc, limita. Nu, este limită pusă. Adică dacă serverul tău ajunge acolo, doar dacă ajunge acolo, el poate să funcționeze. Uite, îți arăt server care consumă... Hai să luăm. Cine este? Ăsta e București. 3,9% din... Așa, 3, cât vine? Nici un giga de RAM. Deci nu are nicio legătură. RAM. V-am dat poza cu RAM, v-am dat. Ați văzut că e la 18 giga. V-am dat? V-am dat, parcă. Ți-am dat? Da, Ia stai să mă uit. că top. Da, stai că n-am dat la toată lumea. Cam asta. Deci voi spuneți că sunt prea multe servere pe un echipament. Dacă este, cum bănuim noi, că este un singur dedicat și ai 22 de servere pe el, la ore de vârf, automat că nu consumă 1 giga fiecare server. Înțelegi? Eu asta, părerea mea, nu te acuz, nu nimic, dar Dar știi câte Așa e. echipamente am eu? mie mă interesează echipamentul unde mie țin serverul Am mic. înțeles. Atât. Bun. Și dacă el acum consumă 17,9 giga din 32, automat că nu sunt toate serverele jucate acum, Zero- gen, mă refer, nu sunt 600, 0, aveai 0,64 mega. Giga, pardon. Adică 600 de mega. ținând cont că n-au toate serverele pe la ora asta. Că până la urmă e și Păi da, târziu cel- și e și școală mâine.
copiii dorm la ora asta unii. Dar, de exemplu, când era vacanță, crashurile erau mult mai dese, pentru că au normal, serverele erau mai pline, consumul de RAM creștea. Da, avem niște servere aici, dar nu știu acum, nu apare. De ce sunt deschise? What the fuck? Bun. Deci eu zic să facem un fel următor. Ca să fiți și voi mulțumiți și să nu fie discuții, să considerați că sunt nebun. Săptămâna viitoare, cât sunteți aici? Suntem și Eram fără cu servicii. De la trei, tine patru. suntem cu servicii. Nu știu cine e Shobi. Are și el serviciu. Acum suntem 4 oameni cu servicii atunci. Bun. Facem un fel următor. Las câte 10 serveruri pe fiecare echipament, e bine așa? Adică o să mai bag eu niște echipamente în caz, dar oricum o să mai închid din serverul ăsta, că văd că sunt deschise și nu sunt alocate nimănui. De ce? Da. Cel mai probabil există o problemă în VHM pe care n-am văzut-o. Da. Uite, poate dacă nu veneam noi, nu descoperai chestia asta și Da, să știi, mânca degeaba. ai dreptate. Bă, la Am venit. procesor n-am ce să zic, la RAM n-am ce să zic. Că v-am arătat, adică ați văzut și voi, că nu e... La average de maxim a fost 6,87 pe tot echipamentul, adică foarte puțin. Și de asta zic că eu nu fac overselling, dar nu înțeleg de ce sunt serverele astea deschise aici. Da. De ce? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Așa și sunt. O secundă. Da, eu nu mai rețin că am discutat ce a fost Oricum nu aud. discutat. Nu te aud, vorbești la telefon, cred. Așa, am revenit. Bun. Da. Deci săptămâna viitoare o să fac o mentenanță, că mai devreme n-am cum. Eu doar atât am vrut să ne lămurim, să vedem oarecum care ar fi rezolvarea, că Dacă mă uit la tine, întotdeauna... nu, că trebuie să le pun, trebuie să le am atât de multe variabile și trebuie să mă uit peste tot și e greu să te uiți peste tot timpul. Da. Bun, deci ăsta odată, ce zic că fac? Bă, de ce stă așa multe, mă? Deci mi-a deschis niște servere. Mi-a creat niște servere aiurea. 23, adică. La număr. Da, de ce? What the fuck? Să aveți o seară bună, v-am lăsat.
Ok, Rog. ne auzim, salut. Seara faină. User disconnected from your channel. 23, mă? Bă, dar nu e bine, mă, că maximul era pus de 15, de ce 23? Type activ server, 0. Da, nu știu, aici mai țin de mine. Că n-are nicio legătură, adică n-are logică, știi? Deci, logo care ți l-am arătat eu cu serverele sunt pe echipamentul meu în momentul de față, nu? Cu acel dedicat. Sunt mai multe. Mai multe ce? Servere? Sunt mai multe servere create. 23 în total, nu? Nu, Nu. 23. Mult mai multe. Sunt pornite, de fapt. Acum create, nu știu câte sunt. Nu, zic eu ce s-a întâmplat și știu eu unde e problema. Cât are o mapă de la tine? Ca dimensiune. Jailbreak? Da. Aproximativ, așa. Nu știu, Estimativ. Cea mai mare. 60-80 de mega, depinde de mapă acum. Puta. Nu am mape foarte mari. 80 de... Cât mă, o hartă 80 de mega? Da, pe alea din CSGO default au 150 de mega o mapă. Ce? Dar nu știi că basaltul ăla are 600 sau 500. Basalt e 600 de mega, da. Pe astea de jailbreak sunt E alea de parfum. Danger Zone, da. Bine, că mai ai și tu de jăpuri, ai și tu una de 400, de 300. Nu mai am pe alea, că de Ah, eroare le-ai aia șters? de capat. Mâine. Dar ce ar fi dacă aș face mâine o chestie? Vă afectez cu ceva? O mentenanță de 5 minute? Nu am nicio treabă. Dacă e Important e să se dimineața, rezolve. Dimineața înseamnă 1, 2, 3 până în 3. copiii la școală nu are nicio treabă. Contează când doar. Da, sunt curios și ăsta la ce se întâmplă cu el aici. Asta ce e cu el aici? Încă încerc să rezolv o chestie. Da. Foarte multe. Mi-au creat foarte multe servere. Dar de ce? Venim un sărăciun. 10, 11, 12, 13. Eu osesc că 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, am rămas fără spațiu, zic eu. 50 de servere. Du-te morții, mă, de VHM. Uite, vezi, trebuie să am grijă tuturor, fute-mă aș pe el. Tu-ți gura mea. Da, e, uite, vezi? Zici că e de la host, dar de fapt e din măsa. De ce așa multe, mă? Mi-a creat asta de server, ia de să-l verific și pe alaltă, ia să vedem aici câte sunt create. Ia, S2 e offline. S4, nu, ce stăm? 5. Ia să vedem, domnul, câte ai? 5. Stai așa, că imediat vedem aici. Și tu zgâtul mătii de așa. Vezi ce strâng pe Cristi de vouă. Bă, deci mi-a făcut servere. Ferească-mă Dumnezeu. Da, bine că am găsit unde e. Dar oricum, totuși, nu înțeleg ce legătură ar avea, dar împărțim. Lăsăm mai puține servere, vedem cum se comportă. Le împart. O să vă rog să-mi dați... Dacă vorbiți între voi, am să vă rog să-mi dați, să-mi dați IP-urile fiecărui server să le mut. Să le mut iar săptămâna viitoare o să dau drumul la încă un I9.
Da, imediat. Da. Trebuie să-mi dați mail, că uit, dacă mi le scrie aici și am închis. Hai că dăm și mail-ul, nicio problemă. Sau tichet, deschideți câte un tichet și spuneți acolo. Mutare, server, CSGO, problemă. Poți și tu un, nu știu, un ID să le filtrezi acolo, să le vezi mai De exemplu, Răzvan, am o problemă cu FTP-ul. Eu stau în Germania Așa. și am internet la, mă rog, o firmă oarecare după aici. Și am o problemă cu Mamă, că un da, FTP-ul. ție sare latența să mă bată mama. Da, așa am 80, dacă e serverul de România asta. Dar nu are am relevanță, problemă. îți arăt din Anglia 55 de milisecunde, care e mai departe de Germania. Dar hai să Da, vedem eu totuși. consider că e ok, 80, mă rog. Nu e ok. Din Germania niciodată. Eu aveam 35 cu Germania. Ce? De exemplu, când intru în FTP-ul serverului pe IP-ul sau de Germania, nu mă lasă. Trebuie să intru cu VPN din altă țară sau din România, exact. Eu mi-am cumpărat plan pe VPN ca să pot intru în FTP-ul serverului. Eu cu IP-ul meu nu pot. Adică intru în FTP, dar foarte greu. Adică trebuie să las 5 minute ca să intre, să-mi afilieze toate folderele. Și Cum dacă vreau să cheamă? uploadez, E provider de telefonie mobilă cumva? da, Ce da, folosești tu? da. Da, păi din cauza timpului de răspuns. Odată, uite, ai 80, după aia sare 97, oscilează foarte mult. Nu știu ce să zic. Că, Da, de exemplu, știi dacă... să folosești traceroute-ul? MTR-ul, WinMTR-ul? Nu. un program, un meter. Descarcă-l și tu un pic Tu-ți și faci dăm și- și mie logurile alea, te rog. Ce să descarc? WinMTR. WinMTR. Uite de aici. Da, în prima. Da, tot 35 MD, nu? Da, să știi că latența mai sare câteodată, dar na. Pe aia nu-i de la mine, să știu eu, cu Germania am 35, 40, maxim 50 cu Germania. De exemplu, în România aveam internet de la Romtelecom și ăla era mult mai vars decât ăsta și mergea fără probleme. Vezi că Romtelecomul ăla de care zici tu nu e chiar așa cel mai prost din curtea școlii, să știi. Mă rog, aveam viteză download 6 de kilobiți, adică Pentru nu că așa. acele tipuri de abonamente au fost create pentru o piață mare de consumatori și n-au venit cu o tehnologie nouă și atâta era limita de banda lor pentru fiecare user în parte. Dar față de RDS, unde practic banda o împarți în funcție de cât sunt conectați pe acel echipament, da? Telecomul bate în latență. Chiar dacă latența era mai mare, era mult mai stabilă. Deci, Telecom, da? A fost campion la tot ce înseamnă internet stabil la noi în țară, până a venit RDS-ul. Ia să vedem. Qualcomm, mă? Bă, cine e Qualcomm ăsta? Mobil app, Qualcomm, bla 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 bla. Ești conectat pe VPN acum? Da. Nu, acum nu. Scuze, nu. Am fost când am intrat să iau logo. Telefonica.de, păi am clearing cu ăștia de huge. Dar totuși tu pierzi până în Telefonica, tu deja începi să pierzi. Te uiți în latență? Te uiți la best, da? Așa. La care? Deci vezi că La Telefonica? Telefonica.de Așa. ai acolo last average 50 și bestul ai avut 7. Acolo Telefonica aia era o problemă. Cred că îi sare prea mult la Telefonica. Telefonica Sent 88, Best 38, Average 64, 65. Păi da, de exemplu, dacă intri pe VPN, tot de trebuie să folosești să facă conexiunea până la urmă, nu? Da. Adică Păi- să înțeleg că e slab netul. Păi dacă era slab netul meu, nu trebuia să fie și în VPN, că până la urmă nu folosesc Nu, el e banda lor. slab per total. E slab la general. Adică el merge, funcționează, dar din cauza fluctuației da, face acolo tichet.
Șobe. Da, eu nu am nimic de zis. Bun, atunci. Bă, dar ăsta de ce n-a venit, mă, Ceape să plângă? Ați vorbit cu el? Nu. Care joc? Lost Ark. Lost Ark. Lost Ark. Metin 3 ăsta. Ah, A apărut la Lost Ark la dracu să ne. Nebunii lumea acum. Dacă Metin 3. mi-a venit odată, dacă nu m-a bombardat, am crezut că a luat tăriul. Și lui e picat de la un plugin. De asta, în principiu, 98% din cazuri e configurație. Da, pe mulți eu automat își pun Nu-ți imaginezi, trebuie să-ți dau niște adonsuri și după aia să stai de vorbă cu mine. Să stai să-ți de pierzi exemplu, nopțile cazul și meu, zilele, să mă uit că avea niște loguri în FTP, dar erau foarte vechi, erau 3 luni în urmă. Zic, bă, nu mai face asta, hai să dau un restart la server. Vedem despre ce plânge clientul. El dezactivase din server toate logurile. Toate logurile. Că el a considerat că dezactivează logurile și nu mai apar loguri cu eroare, serverul merge perfect. Da. Bun, acum cât e ceas? Prea târziu. Hai că încerc mâine să vedem o chestie. Nu promit nimic. Dacă fac anunț, o să primiți mail, probabil. Fac anunț pe site. Dacă fac mentenață sau nu. Încerc să mă gândesc la niște soluții, dar până atunci trebuie să rezolv problema asta. 50 de server creat pe fiecare echipament, ești nebun? Am zis 15 și cred că a greșit. Dar cum să greșești de la 15 la 50? Da, nu știu cum e logica asta. Cum să, de la 15 la 50, cum să greșesc tastele, frate? Da, eu v-am lăsat. Mersi de ajutor, mersi că... Da, da, nu știu, încerc. Bă, îmi cer scuze că se întâmplă că... Nu e problemă, doar, na. Dar eu nu văd nimic, adică resurse sunt disponibile, nu halesc mai mult decât trebuie, 5,4% cel mai mult. 5,4%. Cât înseamnă asta? Trebuie monitorizat și când serverele 1,7. mai pline. Păi eu mă uit la cel mai plin și mai heavy. Nu, mă refeream la mai multe servere după dedicatul ăla, gen, să zic, sunt 10 servere full, dau un exemplu, atunci trebuie monitorizat, că atunci crește consumul de RAM. Păi așa e conceput, dar maximul erau de 15 create, nu date în folosință. Da, și dacă erau 50... Deci 50 create. Dar cum de mai am spațiu? Dar asta e cam 2 SSD-uri decât un tera. Spațiu e. Ok, te las, seară bună. Da, ne auzim, nu știu, de luni să-mi stați pe cap. Da, oricum am dat ticket. Că vine weekendul, eu în weekend nu mai lucrez, o să țin cont de asta, o să trec acum în notițe, ca să vadă și restul de oameni și să luăm o decizie. Ok. Să vedem de ce s-au creat 50 de servere. 50. Bă, dar de unde e numărul, mă, de la 1.5 la 5.0? Nu văd, nu se pupă. Bun, atunci. Ok. Hai, Salut. ne auzim Seară luni. bună. Veniți pe capul meu seara, luni seara, veniți pe capul meu. Da. Da?
Bun, Ok. ca să mișcăm lucrurile mai repede, că dacă îmi stați pe cap, încerc să scap mai repede de voi, să nu mai stați pe cap. Ok, salut. Hai, o seară faină, ne Seara auzim. faină, salut. Disconnected. Bă, coai, mai ziceți ceva. Dați-vă în pula. Zic eu, Bă, coai, n-ai cum să fii atât de handicapat. N-ai ce să zici. Dar Bă, întotdeauna. ce ați pățit de v-ați dus la ele? Le pică serverul, ce pot să pățești când ești la TNI? Băi, frate, Ți-am zis să jucați și Baiazitul în 1.6 și i-a picat serverul. bă, pentru că penă, Deci, da. Bă, dar cum să nu știi că Să dai vina pe mine? Nu. are 50 de servere, dar acum nu știe de unde le are. Dar are 50 de erau servere 50. în echipament. Fac pariu cu tine că nu erau 50. Și de la ce? 50, la 50 de server nici nu mai pornea. Păi n-ar trebui. Păi da, Hai să facem un calcul, să zicem că face default la 300 de mega RAM, 50 ori 300. Dar nu, că nu le are pornite, mă. 15, da. Nu, Nu-s pornite bine, avea bun. 23. 23, da, are Pornite că așa de nu, asta la stai, dedicat. stai. Sunt 15 giga de RAM. Stai un pic, are 23 cu user, dar a zis că nu s-a locate din alea 50 N-are oricum cum. pornite. De ce să Păi- pui 23 de servere când, de exemplu, mie poate să-mi pice serverul mâine din cauza lui altul sau la mai multor cauze trecut la 3 giga v-am memorie. zis, problema este pentru faptul că apare error. Da, apare error în log și Data viitoare știa ce am logurile și Nu, lasă așa. Bă, și Lasă așa. eroarea care o aveam eu, știi ce era, nu? Adică nu găseai entitatea aia pe mapa respectivă, știi? Genera doar un info. Nu? Da, un info, nu era eroare, știi? da, știi Mă rog, ce trebuia să mai zic eu? Că am logul de 300 de kg de error de ieri și toate SQL errors că nu se poate conecta la bază de date de la el. Da. Bă, dar ați văzut că prima dată arunca vina pe client? Păi da, păi chemați-l pe Slow să vă explice. I-a tăiat serviciu că l-a dedicat, nu știu ce s-a întâmplat și e bine că a dat vina pe Slow și i-a tăiat serviciu. Îl tăiase atunci? Poftim. Îl tăiase la slow? Nu plecase el? Lui Slow i l-a tăiat, mi se pare. Eu am știut că a plecat el de bunăvoie, să zic așa. A doua oară. A doua oară, ok. Din ce e posibil să greșesc, dar așa mi-aduc aminte. Știu Da, că, nu știu că și crăpase dedicatul. Păi tocmai. Asta Gen- era. Zic că- A. Așa, ca exemplu, mai e și HKS, că și cu HKS a făcut la fel. Bă, dar mi s-a părut cel mai penal a fost aia cu handle-urile, știi? Că e interzis, Bă, dă-te în pula. n-am prins-o, că nu m-am gândit să-i zic lucratul să intre mai devreme pe Discord. Că sunt handles e foarte solicitant. Da, frate. La fel Și nu ca avem și, voie să folosim așa ceva. la fel ca și acceleratorul. Îi folosește. Cum a zis, mă, că e ceva... Scuze că te întreb, una peste alta, e imposibil să nu știe ce mișcă predicatul lui în condițiile în care îi ține pe toți la limită și să plâng întotdeauna oamenii la el. E imposibil să nu se uite, să nu le fi văzut până acum dacă avea servere din aia, e o minciună. Și eu am problemă pe care a Nu, că avut... sigur și-a dat seama ce a făcut și a dat în altă. A dat-o la întors. N-ai cum, frate. Da. Eu n-am Da, ați văzut că prima dată zicea că sunt mai multe dedicate, dar pula, că erau pe acele dedicat toate serverele. Dar tu știi ce infrastructură am eu? Bă, deci aia a fost chiar cea mai românească frază posibil. Gen, mâncați-aș gurata, tu știi ce am în spate? Aoleu, parcă avea nasă să-mi bag pula. Cred că de accelerator. Eu cred că era prima rachetă de la SpaceX. Mai aveam bec și bubuie. E Apollo 11 cu codul de pe GitHub. Mă mir de n-a suspendat cu aia. mai așteaptă până mâine. Nu, pe dar n-avea de ce să suspende, pentru că nu scrie nimic în termeni și condiții lui, că am uitat.
Și oricum am filmat tot, îți dai seama. În caz de ceva, îmi bag pula în rasa lui. Iau topic global pe XTGS, toate comunitățile posibile și îmi bag pula în rasa lui. Mână la mână, de la mână îți iau eu pe o lună de zile. Da, nu mai suspendat pe nimeni? Nu. Ideea e alta. Serverul ăsta n-am mai văzut atâta activitate de când l-am creat. Bă, și am filmat oricum și termenii, știi? Ca să nu modifice. Deci asta. Ideea e că ce ați făcut voi acum trebuia făcut de mult să săriți toți pe el în același timp. Am vorbit Bune. cu Ceapi când avea probleme, am încercat să... Bă, nu, pana mea. Dacă mergeam singur peste el, îți dai seama că... Da. Dacă mergeai singur, te lua la mișto în continuare. Mai ales dacă nu știi multe chestii din domeniu. Pe mine mă lua el, bă, să-mi bag pula în extra alea noi. Cum dracu mă, Pragma New Dex Required. Da. Cu alea mă stăm cum uite. Așa mă, da. Care-i faza? Nu plac pluginurile cu sintaxa veche? Cred că are flashback-uri din Vietnam cu serverul ăla de pe Fairsight care face toate căcaturile. Și consuma jumătate din dedicat. Așa a zis? Da. Așa o fi el. Păi cum mă, frate, că am pus aceea server pe dedicat la M247 și nu era consumul să fac print screen și acum. Așa v-a mințit? Așa m-a luat pe mine. Așa m-a luat pe mine când am stat Păi unul la n-aveam unul acolo o lună. extensii, stai, scuză-mă că te întreb, n-aveam extensii, aveam ăsta default de la Metamod, dar n-am băgat nici Steamworks măcar, nici ăla nu l-am avut. Nu, el se referea la extensii la plugin-uri, știi? E paralel cu astea. Și îmi spune mie că n-am plugin-urile. Bă, băieți, eu vă zic sincer, cu același addons pe Dream Server și pe M247 nu am consumul de la el. Pot să vă zică și să vă minte că vă minte și-și bate joc, dar nu are drept. Același addons, aceeași extensii, frate. Și l-am pus pe Dream Server, pe VPS,